ziua și bine v-am găsit! Fiecare femeie își dorește să-și păstreze frumusețea și tinerețea cât mai mult timp posibil și să aibă un ten ferm, fără riduri. Deși nu putem opri timpul, astăzi, specialiștii în dermatocosmetică sunt încrezători că ne pot ajuta în a reduce și încetini apariția semnelor îmbătrânirii tenului cu ajutorul realizărilor moderne ale medicinii cosmetice. Martiderm, brandul numărul 1 de dermatocosmetice din Spania, îți oferă o gamă variată de produse de îngrijire special concepute pentru a-i oferi tenului îngrijirea specifică de care are nevoie. Descoperă produsele Martiderm din catalogul Infinity. Pasul cel mai important în rutina de skincare, curățarea tenului, eliminarea impurităților și a sebumului, atât dimineața cât și seara. Pentru toate tipurile de piele, îți recomandăm gelul micelar demachiant Essential la 200 de ml hidratant. Este perfect chiar și pentru pielea sensibilă. Pentru o piele cât mai luminoasă, aplicați dimineața și seara pe pielea ușor umedă, după care clătiți cu apă din abundență. Cu soluția micelară Essential 3 într-1, demachierea devine o plăcere. Conține extract de floare de colț, care are un efect antioxidant și oferă o senzație de prospețime în urma demachierii. În doar câteva mișcări, machiajul și impuritățile sunt eliminate pentru un ten curat, hidratat, cu aspect fresh, pregătit pentru fiolele și cremele tale preferate Martiderm. De ce să utilizezi în fiecare zi serurile Martiderm? Iată 3 motive pentru care să începi să folosești un ser pentru față. Au o concentrație mai mare de ingrediente active, se absorb rapid în piele, ajută eficiența produselor care urmează să fie aplicate ulterior. Acne Over Serum, arma secretă în lupta cu punctele negre, excesul de sebum și imperfecțiuni. Conține extract de floare de lotus, probiotice și prebiotice, pentru un ten cu aspect matifiat, fresh și sănătos. Descoperă serurile Martiderm și alege-l pe cel care ți se potrivește. Știi care este modalitatea cea mai rapidă de a-i oferi un tratament de înfrumusețare intensiv tenului tău? Cu ajutorul măștilor tip șervețel. Sunt îmbibate în diverse ingrediente. În funcție de tipul tenului tău și de necesitățile acestuia, în catalogul Infinity găsești măștile care să-i ofere îngrijirea de care are nevoie. De la hidratare, masca hidratantă anti-aging, la detoxifiere, masca Urban Detox, iluminare și uniformizare, acestea sunt eficiente și super ușor de folosit. Alege masca hidratantă și calmantă pentru piele cu tendință acneică, o mască cu efect intensiv, care ajută la reducerea imperfecțiunilor, la reglarea echilibrului pielii, hidratează și minimalizează aspectul de piele uleioasă, având efect de matifiere. Micile imperfecțiuni, coșurile negre și excesul de sebum rămân în urmă atunci când îți construiești rutina de îngrijire a tenului, pornind de la gama Martiderm Acne Over. Descoperă tehnologia Black Diamond și bucură-te de calitatea ingredientelor active care stau la baza cremelor, fiolelor, serurilor și tratamentelor anti-age. Spune stop îmbătrânirii și da calității Martiderm. Cremele Epigens 140 de zi sau de noapte pentru toate tipurile de piele sunt formulate în baza criteriilor epigenetice pentru a îmbunătăți textura și aspectul tenului. Cremele de zi reduc ridurile, oferă luminozitate, iluminează pielea, cremele de noapte stimulează producția de colagen, elastină și acid hialuronic de origine internă. Cremele din gama Platinum au fost special concepute în Spania de specialiștii Martiderm pentru a avea un efect antirid intensiv. În funcție de tipul tenului tău, crema aleasă va acționa împotriva primelor semne ale îmbătrânirii și va hidrata sau matifia în același timp. Alege crema Vital Age de zi
pentru piele sensibilă și uscată. Aceasta hidratează în profunzime, restaurează vitalitatea și fermitatea pielii și nu conține parabeni sau parfum. Crema de noapte Vital Age redă fermitatea și elasticitatea tenului tău. Conține retinol microîncapsulat care combate semnele de îmbătrânire și stimulează regenerarea celulară. Crema fluidă ProteoScreen are factor de protecție SPF 50 și lasă tenul catifelat la atingere, având o textură care se absoarbe rapid în piele. Ideal pentru a fi aplicat în fiecare zi, acest produs are la bază combinația unică de proteoglicani, extract de cacao și proretinol capsulat. Fiolele Epigens Optima SPF 50 au la bază o nouă formulă inovatoare special concepută de către experții Martiderm pentru a oferi protecție împotriva factorilor poluanți. Ingredientele active precum complexul Epigen 145 și Proteum 89 Plus stimulează regenerarea celulară, oferă hidratare, îmbunătățesc elasticitatea pielii, toate acestea pentru a împiedica ca semnele de îmbătrânire să apară pe tenul tău. Aplică Epigens Optima SPF 50 Plus pe față, gât și decolteu ca ultim pas al rutinei tale de skincare și oferă-i pielii tale îngrijirea de care are nevoie pe parcursul zilei. Secretul pentru un ten fin, luminos, cu riduri șterse ca prin minune, gelul contur ochi și buze Expression, produsul anti-age care acționează din interior pentru a oferi volum și fermitate pielii. Dacă ești în căutarea unui tratament pentru zona ochilor care să îți ofere o privire luminoasă, îți recomandăm setul cremă contur ochi Eye Correct, o cremă de zi și una de noapte. Două creme, un singur rezultat. Acționează împreună pentru a estompa cearcănele și liniile fine. Oferă un aspect mai tânăr, odihnit și luminos al ochilor. Buze hidratate, voluminoase și bine definite, dar fără nicio intervenție chirurgicală de înfrumusețare, iată ce îți poate oferi balsamul cu acid hialuronic Lip Supreme. Se aplică de mai multe ori pe parcursul zilei și înainte de culcare, având o textură catifelată. Tratamentul cosmetic adaugă volum, umple ridurile și redefinește conturul buzelor, oferind totodată luciul natural și netezimea acestora. Ingredientele inovative combat subțierea buzelor și oferă instant hidratare. Știai că pe mâini se pot observa primele semne ale îmbătrânirii? Hidratarea este soluția pentru a menține aspectul tânăr și sănătos a acestora, indiferent de sezon. Alege crema de mâini pentru uz zilnic Body Care și bucură-te de textura sa hrănitoare sau poți opta pentru crema varianta intensiv care stimulează regenerarea dermei. Nu uita că și mâinile tale au nevoie de atenție și de îngrijire. Oferă tenului tău îngrijirea specifică de care are nevoie și bucură-te de beneficiile Martiderm. Vă mulțumesc și o zi frumoasă în continuare!